Salutare tuturor, eu sunt Maria și bine v-am găsit la un nou episod. Un episod în care vreau să vă spun ceva. Probabil că eu nu o să mai postez pentru că o să vină examenele, tezele și toate acestea, pentru că eu sunt clasa 8-a și mai am puțin, o să termin și o să fac multe videoclipuri, multe live-uri, cum ar fi am făcut și un live. Băi, și ce să zic, dacă o să creștem pe YouTube, cum am crescut, mai am făcut câte un abonat, câte doi, o să ne creștem și noi familia, fac și eu condiții extinding, și vreau să vă spun că o să încep ca lumea, o să filmez câte 2 sau 3 sau chiar mai multe videoclipuri pe zi, pentru că să am vacanța și logic, oricum o să termin școala și o să fiu de dimineață și după amiază am tot timpul să filmez. Și ce vreau să vă spun este că o să mai filmez și un videoclip de Minecraft care o să-l postez probabil mâine, adică voi o să îl vedeți azi, adică azi e mâine, așa. Și da, sper că mă înțelegeți și da, până data viitoare eu vă las cu acest videoclip, anunț, să zicem așa, și pa, pa!